Bună dimineața și bine ați venit la Vlogmas ziua 17. Întâi de toate, haideți să deschidem advent calendarul, iar apoi vreau să îmi fac un cappuccino și apoi vom găti, vom face niște arepioare, nu arepioare, nu arepioare, inimi și pipote de pui. Lunicuii le voi prăji, eu mi le voi fierbe doar. Și cu o salată de vinete. La fel, lui Nicu-i voi face cu maioneză, eu îmi voi face cu ceapă. Și cred că voi face și un sosuleț și cred că și puțină mămăliguță, pentru că am o poftă de mămăligă de câteva zile, dar nu am ajuns să fac. Nu știu de ce mă cam doare gâtul, m-am trezit cu o durere de gât. O să văd ce pot să iau ca să-mi treacă. Chiar mă doare. Haideți să deschidem advent calendarul. Să vedem unde îl avem pe așa, aici. Gata, am închis cupa. Am închis deja. Bază pentru machiaj aici. Invers. Bun, deci vă spuneam că vreau să gătim astăzi. Am fost și eu jos, am cumpărat pâinica și am fost și la farmacie, am cumpărat lui Nicu niște pastile. Doamne, deci chiar mă ia răceala. Dar întâi de toate îmi voi face un cappuccino și apoi cred că îmi face doar salata, pentru că inimile și pipotele se fac imediat, la fel și sosul, la fel și mămăliguța, așa că pe celelalte trei le vom face, cred că pe la ora 11, acum este abia ora 9 și puțin, stați un pic să verific, 9 și 18 minute. Deci vom face întâi, dar trebuie să-l mai lăsăm la dezghețat. Vom face întâi salata de vinete și mai târziu ne vom ocupa de inimi, de pipote, de sos și de mămăliguță. Schimb și eu apa la vinete, pentru că am lăsat-o la deschețat, însă nu s-a deschețat. Și apoi îmi fac un cappuccino. Cred că o voi pune aici în termos ca să fie caldă, să o am caldă pe toată ziua. Pentru că, v-am zis, mă, cam doare gâtul. O să mă duc în dormitor. Știu că am luat de la farmacie niște pastile pentru Nicu când era răcit, însă nu a vrut să le ia. Sunt pentru dureri de gât, pentru tuse neproductivă, ce mai era, răceală, gripă, nu știu ce mai era pe acolo scris pe prospect. Însă cred că eu le voi lua pentru că mă doare gâtul și tusa mea este neproductivă. Trecem la cappuccino. Am pus un ou la fiert, unul îl am aici. Am mărunțit vinetele. Ce am? Nu mai nimeresc cuvintele. Am mărunțit vinetele, acum urmează să toc o ceapă pentru mine și să-mi iau un castronel ca să-mi pun eu într-un castronel salata mea. Așteptăm să se facă oul, să se fiarbă și apoi vom face maioneza.
în oraș, am cumpărat din piață și două legături de pătrunjel, pentru că mai am foarte puțin și vreau să îl tocăm acum și îl voi băga în ladă. Aici și pentru sosul pe care îl vom face pentru inim, pentru pipoate, pentru mâncare. Și pe acesta îl băgăm în lată. Gata, s-a fiert și oul. Acum vom trece la maioneză. Și bine ați venit la Vlogmas, ziua 18. Sunt cu cea mică la bucătărie, eu m-am trezit de la 6,
Cea mică s-a trezit pe la 7 fără 20, cam așa era ceasul când s-a trezit cea mică. Astăzi vom merge la țară, la părinții lui Nicu și vom tăia acolo porcul. Caro, voi încerca să filmez și după acolo cât pot, am să încerc să mai vorbesc cu voi cât pot și cât reușesc. Aseară nu am postat pentru că nu am strâns suficient material și am să vă spun și de ce. Am strâns doar 11 minute și era prea puțin ca să postez, nu aveți ce să vedeți. Așa că am hotărât să filmez și astăzi și voi adăuga în vlog ambele vlogmăsuri. Ieri, după ce am gătit, o să vedeți că ieri am gătit, am avut inspirația de a face curat în dressing. Și când m-am dus în dressing și am dat hainele de o parte, în acele părți unde țineam umerașele cu haine, am văzut că era mucegai. Dă tot jos, cară haine, mută dulapul unde sunt mai multe sertărașe, bagă hainele care miroseau la spălat. Deci a fost un haos total. Am coborât jos, am cumpărat un savo antimucegai, a rezolvat tot. Înainte de a cumpăra savo antimucegai, am dat cu o cârpă și cu puțină apă, însă nu a rezolvat mai nimic. Am cumpărat savo, abia am găsit și savo pentru că nu găseam, dar într-un final am găsit și când m-am apucat să curăț, s-a curățat absolut tot. Astăzi, pentru că mergem la țară, vom lăsa geamurile deschise, vom lăsa ușile glisante de la dressing deschise ca să se usuce pereții. Imediat am să vă arăt în ce parte era mucegaiul, pentru că vom merge să vă arăt. Și cam așa pățania mea de ieri. Nu am avut timp să mai filmez, pentru că am fost pe o fugă continuă. Am așezat câteva haine pe canapea, le-am sortat, ale lui Nicu care sunt depus în sertărașe, ale mele care sunt depus în sertărașe, ale mele care sunt depus pe umeraș, ale lui Nicu care sunt depus pe umeraș, însă n-am să mai las foarte multe haine pe umeraș, cred că câteva geci le voi băga în sertărașe, pentru că vreau să las spațiu în care să ajungă aerul, să poată să respire și peretele acela, pentru că în apartament este umezeală. Până acum nu am avut probleme, pentru că a fost destul de cald afară și dădeam drumul la centrală doar noaptea, atât seara până dimineața. Dimineața o opream pentru că se încălzea și dormitorul nostru este destul de cald. Avem acolo ambientul sub 21-22 de grade. N-a scăzut niciodată ambientul nostru în dormitor și cu geamurile deschise. O singură dată a scăzut la 21 de grade, da. O singură dată și am stat mai mereu cu geamurile deschise când plecam, evident. Când veneam și ne uitam pe ambient, 21 de grade. Atât. Pentru că am rezolvat cu dressing-ul, astăzi nu vom pune nicio haină, pentru că oricum toată ziua voi fi plecată, vom fi plecați. Vom da la părinții lui Nicu, vom sta acolo, apoi vom merge la ei acasă, pentru că porcul îl taie la mamaia lui Nicu, la bunica lui Nicu. Apoi vom merge la ei acasă pentru că avem câte ceva de luat. Trebuie să iau niște cartofi pentru salata de biof. Trebuie să iau încă o formă de cozonac. Eu am doar una cumpărată din Pepco anul trecut, acum 2 ani, când am fost prima dată la București. Mi-am cumpărat-o pentru că voiam să fac chec sau cozonac, nu mai știu ce am vrut eu să fac atunci. Și aveam nevoie de o formă și pe aceea am găsit un Pepco.
Și mai am nevoie de una pentru că vreau să fac doi cozonaci, unul îl oprim noi, unul îl ducem la moș pe 25 decembrie. Și ce vorbeam? Am uitat ce ziceam. Ce trebuie să mai iau? Cred că am să iau și bulion, pentru că mai am foarte puțin bulion. Am folosit aproape ieri tot borcănașul, bine, nu tot, mai era puțin acolo. Am folosit vreo 2-3 lingurițe, nu îmi dau seama, nu mai știu cât am folosit. Și cred că atât. Vom lua, nu știu dacă o fi gătit ceva, poate luăm și ceva gătit. De la bunica mea la fel am câteva lucruri de luat, mi le-am notat în telefon ca să nu le uit. Și cam atât. Deci mâine cred că vom băga hainele în dressing, oricum voi iau și pe voi cu mine. Ieri nu am reușit, v-am spus, pentru că am fost pe o fugă continuă. Bagă la spălat, fă curat în dormitor, aranjează hainele, du-te, fă aia, gătește seara. Nu am avut timp să mai aprind camera, așa că am zis că las pentru astăzi. Haideți să vă arăt și eu cum era în dressing. Bine, cum era. Cred că am să vă inserez aici o poză să vedeți cam cum era peretele. Bine, am pozat eu foarte, foarte puțin și am să vă arăt acum cum arată față de cum arăta aici. Apoi vreau să-mi fac un cappuccino și mi-l voi pune în termos ca să fie cald și mă voi apuca să îmbrac pe cea mică, să îi pun ce am nevoie, pe împărș, lapte, apă, tot ce am nevoie pentru ea și cam atât. Haideți să vă arăt și apoi îmi fac și un cappuccino. Și mă vedeți și pe mine aici. Eu deja m-am schimbat. Da, deci aici am dat câteva haine jos, dar peretele este super, super curat. Era mucegai aici și aici până jos de tot. Și am văzut că începuse și în spate, am dat și în spate cu Savo și am mutat puțin mai în față acest cad cu haine. Gata, mi-am făcut și eu cappuccino, îl avem aici, însă știți ce n-am făcut? N-am deschis advent calendarul, dar vreau să fac o poză pentru intro. Imediat revin. Gata, am făcut și poza pentru intro. Haideți să deschidem advent calendarul, pentru că din nou uitam de el. Așa, să vedem. 18, aici l-avem, gata. Ia să vedem noi ce avem la numărul 18. Oh, un creion de buze avem aici, îmi place nuanța. E drăguță nuanța. Bun, gata, că am terminat și cu advent calendarul. Vreau să merg și eu în dormitor să o schimb pe cea mică, să pregătesc tot ce am nevoie pentru plecare. Ne revedem, cred că puțin mai târziu, ori pe drum, ori când o schimb pe cea mică, nu știu, vedem. Vedem când pot aprinde camera. Oh,
Avem aici una bucată Carolina îmbrăcată. Am lăsat-o puțin deschisă. Trebuie să apară și tati. Să plecăm. Noapte, de vreme îmi dă un vibe așa că deja este noapte. Vreau să vă arăt o comandă de la farmacie. Am o prietenă care este reprezentant farmacie și vreau să vă arăt ce am cumpărat. Am luat acest gel de duș. Miroase super. De fapt am mirosit spray-ul de corp și miroase atât de bine. Am aici și spray-ul și un săpun lichid. Și aici avem tot ce am luat de la țară. Acolo avem un suport pentru jambon, pentru că ne va trimite tatăl meu din Spania un jambon. Aici am pampers pentru cea mică și șervețele, aici carne, cartofi, tot ce am eu nevoie pentru salata de bio. Și aici la fel, de ronțăit, mâncare. Și mai am aici o pungă, am luat o tavă de cozonac de la țară. Și câteva chestii tot așa care îmi trebuiesc mie. Eu nu mai am baterie la telefon, mai am 15% și vreau să vă spun de acum că nu voi mai filma. Voi băga telefonul la încărcat și voi edita după ce termin aici de băgat toate cele în frigider. Voi edita și voi urca vlogmasul la voi. Deci noi ne revedem mâine într-un nou vlogmas. Vă pup!